ce vă ocupați și în ce constă afacerea dumneavoastră? Sunt producător de biscuiți Biscuit. Ce sumă de bani a fost investită ca să lansați afacerea acum 8 ani în urmă? Deci, inițial a fost o investiție destul de mare. Aș spune că a fost de câteva sute de mii de euro. Deci, practic, la ziua de astăzi, dacă vorbim de o investiție de 100.000 de euro, e o investiție mică sau mare pentru afacerea biscuiților este o sumă relativ mică. Care este cea mai dificilă situație cu care vă întâmpinați în afacere? Impozitele, lipsa locurilor de muncă sau concurența pe piață? Присоединяйся к нашему телеграм-каналу и стань частью криптомира Ava Universe.